Recunoștința întărește splina, organul care hrănește gândurile și încrederea. Când suntem recunoscători, energia noastră se ridică, iar corpul și mintea se simt protejate. Frankincense deschide conștiința către spirit. Wild Orange aduce bucuria concretă a prezentului. Împreună devin o formulă de imunitate emoțională, pentru că nu e doar corpul cel care are nevoie de apărare, și sufletul are nevoie de motive pentru care să spună viața merită. În septembrie, când natura își strânge roadele, recunoștința devine cel mai puternic scut, pentru că un suflet recunoscător este un suflet de neatins.